De ce să-ți cumperi aparat de filtrat aerul în casă când putem avea plante? Haideți să discutăm despre ele. Vă salut, dragii mei, și mă bucur să vă revăd. Am aici două plante pe care le-am primit de la o prietenă care a spus: ia-le că nu mai am timp să mă ocup de ele, și atunci cu drag le-am luat. Și anume Zamioculcas, dar vedeta zilei de astăzi este Sansevieria sau limba soacrei. Și despre aceasta vreau să vă povestesc un pic mai mult. De ce? Fiindcă această plantă, alături de planta paianjen, este nominalizată ca fiind una dintre cele mai bune plante pe care putem să le avem în casă, și anume pentru filtrarea aerului. Se spune că această plantă filtrează o grămadă de compuși toxici și chimici pe care îi avem în casă. Așa că nu numai că este o plantă ușor de crescut, dar eu vă și recomand să o aveți în casă. Și haideți să vorbim un pic despre ea. Sansevieria sau limba soacrei, aveți grijă că se spune limba soacrei. Cu cât vorbește mai mult soacra, cu atât crește mai lungă și mai mare, ok? Bun, eu am primit-o de la această prietenă, am mai avut una acum mulți ani de zile, dar am dat-o și eu la rândul meu la altcineva, pe când nu știam că ea este atât de bună pentru în casă. Dar de câțiva ani de zile, de când am copii, chiar mă interesează ca la mine în casă aerul să fie cât mai bun. Și deși am o grămadă de plante prin casă, nu mai știu pe unde să le pun, aceasta întotdeauna am vrut să o am. Și de ce? Tocmai din cauza proprietăților pe care vi le-am spus și a faptului că purifică aerul și atrage o grămadă de compuși chimici, îi filtrează. Numai că parcă nu m-a lăsat niciodată inima să dau 40 de lei pe așa ceva pe la Dedeman și Hornbach. Parcă a fost totuși un pic cam prea scump. Dar de data aceasta s-a nimerit ca să o primesc cadou. Și bineînțeles că în momentul de față ce trebuie să fac este să-i schimb ghiveciul. După cum vedeți, aici ea cam așa de ușor se mulțește. După cum vedeți. Foarte ușor se mulțește, dar aceasta, din câte văd, nu se simte foarte bine. Dar nu-mi fac griji, din cauza că văd că are o grămadă de rădăcini. Și așa se mulțește limba soacrei. Prin acești butași, plântuțe noi, sunt plântuțe, tot cu butași, ca la lavandă. Prin aceste plântuțe noi, eu acum, dintr-una, vreau să fac 3 plante. Ce vă pot spune despre această plantă? O luați, o puneți într-un loc luminos din casă, dar nu direct în razele soarelui, nu foarte întuneric, deși rezistă și la semi-umbră, și o lăsați acolo și uitați de ea. Dar uitați de ea și nu o udați cu săptămânile. Și știți de ce? Din cauza că nu-i place deloc apa. Și acum eu aici, din câte am văzut, eu o am de cam vreo 2 săptămâni, o am acasă, dar uitându-mă, mi-am dat seama că e numai turbă aici. Și vreau să-i schimb ghiveciul. Și bineînțeles că în mixul pe care îl folosesc eu este perlit, mult perlit și chiar și compost. Nu este o plantă pretențioasă. După cum v-am spus, o luați, o lăsați într-un colț în casă și uitați să o udați. O udați, nu știu, o dată la 2-3 săptămâni, o udați și o lăsați până se usucă de tot apa din ghiveci. Este foarte rezistentă la secetă. Ea este, aș putea să spun că este un fel de suculentă, dar nu neapărat. Are aceste frunze lungi și probabil că sunt pline de apă și de aici poate să-și tragă ea cantitatea de apă pe care o are nevoie. Ca și dăunători, vă spun că nu știu să aibă dăunători această plantă, dar întotdeauna trebuie să fiți atentă. Deci, după cum v-am spus, lumină cât se poate de multă, dar nu direct în soare, poate să stea și la întuneric, nu vă faceți griji, udat cu moderație, foarte puțin, și un substrat normal. Aș putea să vă recomand chiar un substrat pentru cactus de acela cu un foarte bun drenaj. Iar despre dăunători, prea puțin ca să vă bateți capul. Este o plantă fantastică și, după cum v-am spus, are o grămadă de beneficii pentru aerul din casă. A doua plantă este Zamioculcas. N-am avut niciodată Zamioculcas și mă bucur foarte tare că am, din cauza că acum foarte mulți ani o prietenă bună de-a mea mi-a povestit despre această plantă și că este de fapt o plantă care crește inclusiv la întuneric. Eu, uitându-mă la ea acum, draga de ea, după cum o văd și pe aceasta, nu a trăit în cele mai bune condiții și văd că i-a ieșit rădăcinile pe aici și o să mă chinui să scot. E foarte complicat și cu ea, draga de ea,
dar o să reușesc să-i scot, să o scot din ghiveci. Deci văd că l-a și deformat ghiveciul. Și o să le schimb pe amândouă și o să le pun. Mi este foarte greu, deci va trebui să am mare grijă când o scot. Cred că știu ce voi face. Cred că voi tăia ghiveciul din cauza că se pare că nu mai vrea să iasă de aici. Ok? Haideți să revin cu ea tăiată și apoi să le pun în ghivece mai mari și discutăm. Ok, după cum vedeți am reușit să-i tai ghiveciul, evident. N-avea rost să filmez. Am tăiat ghiveciul cu foarfeca, cu această foarfecă și uitați-vă ce rădăcini are această plantă. Este îngrozitor de înghesuită și eu întotdeauna când plantez o plantă de genul ăsta, când o transplantez, când îi fac mutarea în alt ghiveci, un pic cu grijă îi scot rădăcinile din acest bol în care s-a format ea. Ea și-a format, draga de ea, rădăcinile exact cât a avut și ea. Vai, dar ce rău îmi pare de ea cum stă aici chinuită, deci mi se rupe sufletul când o văd. Acum o să o deranjez un pic ca rădăcinile. Ce se întâmplă? Sunt multe plante și inclusiv lavanda, să știți chestia asta cu lavanda. Dacă scoateți o lavandă și are așa rădăcinile, deși eu vă recomand transplantarea să o faceți primăvara sau toamna, dintr-un ghivece într-altul. Niciodată vara, dacă ați transplantat lavanda vara, s-a terminat cu ea. Mai discutăm. Dar dacă are exact același lucru, chiar dacă o plantați toamna sau primăvara, luați-o și dați un pic rădăcinile la o parte și deranjați-o un pic. Și știți de ce? Din cauza că dacă o mutați într-un ghiveș mai mare, ea săraca, fiind tot obișnuită să învârtă acele rădăcini în același loc, s-ar putea că ea să nu-și dea seama că are pământ și se poate dezvolta mai departe și să vă moară. Eu am pățit-o. Ok, bun. Mă pun să le mut, să le schimb ghiveciul. Din aceasta, bineînțeles că vreau din limba soacrei, evident că vreau să fac 2 sau 3 plante. Cred că voi face 2 plante, le voi pune în 2 ghivece separate. Bineînțeles, turbă, perlit, compost, o aerisire foarte bună. Îi voi face o udare și apoi o voi lăsa în pace. Zamioculcas, dacă aveți sfaturi, postați-le în secțiunea de comentarii. Dacă aveți întrebări, postați-le în secțiunea de comentarii. Hai să discutăm despre aceste plante minunate pe care le putem avea în casă și de care să ne bucurăm. Bineînțeles că sunt plante de interior, nu vă recomand să le scoateți afară. Zamioculcas, din câte v-am spus, am înțeles că este imbatabilă la creșterea la întuneric. De altfel am văzut și într-o grămadă de mall-uri și galerii de acestea de supermarketuri. Aceste plante sunt puse la întuneric și o duc foarte bine. La întuneric, la lumina care este acolo. Haideți să fac transplantarea. Am cumpărat ghivece și bineînțeles acestea au venit fără găuri, dar e de un plastic casant, foarte casant, nu mi-am dat seama, dar îmi place că sunt albe. Și le-am făcut eu găuri la spate. Le-am dat gaură cu bormașina și din cauza că este casant s-a spart. Dar să știți că nu mă deranjează deloc din cauza că acest ghiveci vine aici. Și cu cât este drenajul mai bun, cu atâta este mai bine și pentru plantă. Mă pun să fac transplantarea și ne revedem la sfârșit. Perfect! Cam așa se treaba. Haideți să vi le arăt și de aproape. O limba soacrei. Eu zic că arată foarte bine.
Mai există un model de limba soacrei, este acela care nu are frunzele variegate, care nu este galbenă, este doar verde și crește foarte lungă. Eu exact soiul acela l-am avut și mi-a plăcut foarte mult cum a arătat, dar parcă acesta este și mai frumos, are un aspect și mai plăcut. Îmi place foarte mult. O să-i dau o dială, dar nu foarte puternică, din cauza că mi se pare că i-am ucegăit un pic acolo rădăcinile. Și abia aștept să o văd cum crește mai mare și poate cine știe la anul vă mai fac un clip să vedeți evoluția ei. Mai am câteva plante. Am un obicei din a găsi plante aproape moarte pe la prieteni, pe la cunoștințe, aruncate pe la tomberoane. Le iau și vă spun că încerc să le revigorez și să le refac. Și bineînțeles, ce se întâmplă mai departe, le dau la prietenii mei, la alții, care sper să aibă grijă de ele. Deci da, Zamio Kulkas, după cum v-am spus, dacă aveți sfaturi cum se crește, vă rog frumos să postați în secțiunea de comentarii. Poate și urmăritorii mei au planta aceasta și au nevoie de sfaturi. Și limba soacrei. Perfect! Vă mulțumesc frumos că v-ați uitat și la acest clip și până data viitoare să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine. Ceau, ceau, ceau!